uite ce am aici. Vă spuneam un video care l-am făcut la Dry Test la Jogger, că știu pe cineva, de fapt am o cunoștință care posedă așa ceva. Un Mercedes EQE 350 Plus. Da? Uite că am onoarea să-i fac un scurt video și să îl și conduc. Acum n-am mai avut o mașină de genul ăsta la video, la review, dar să văd ce pot să vă explic despre el. Deci e EQE-ul de 350 Plus cu o baterie de 90 de kW. Bun. Am cheia, o cheie care arată normal. De la cheie se poate odată închide. Ca să deschizi mașina, ori te apropii de ea, unde cheia la tine în buzunar, iasă mânerele afară ca și la Tesla și pur și simplu tragi de ele sau doar din cheie. Închidere, deschidere. Jantele sunt pe 20, așa vin standard. Are tot felul de camere și de senzori. Avem aici cameră la oglinzi, avem inscripția EQE aici, foarte bine. Avem în față niște LED-uri care am înțeles că sunt ceva digitale, nu știu cum făcute, nu pot să intru în detalii acum, că nu știu prea multe. Aici înăuntru avem un radar, un sigla de la Mercedes, și avem camera frontală, dar avem și un radar aici, în spate. Aia înseamnă că aici e sticlă, bănuiesc că e sticlă, dar mai vine încă o dată. Aici avem niște linii. Astea sunt ca și la geamul, ca și la lunetă față-spate pentru dezaburire. Pentru că dacă astea îngheață iarna și nu ai dezaburire la ele, asta înseamnă că nu funcționează pilotul automat și nici nu pleci cu mașina. Deci ce să spun, o mașină bestială din altă lume, nu de nasul nostru, dar e frumoasă, e frumoasă foc. Acum, ce să mai spun despre exteriorul ăsta? Deci am înțeles, s-au axat foarte mult pe aerodinamică și au un coeficient de 0,20, nu știu cum ce se măsoară, da? Au tăiat tot ce se poate ca să nu aibă rezistență la aer. De exemplu, foarte important în spate au ceva. Avem doar un eleron micuț aici pentru apăsare, forța de apăsare, și aici sus nu mai e nimic. Au pus inclusiv LED-urile de frână pe spate, le-au incorporat cumva aici în capacul portbagajului. Foarte ingenios. Bun, eu vreau doar să admirați mașina, multe nu pot să vă mai spun despre ea. Să dăm o privire și la interior, extrem de scurt. Acum ne uităm direct înăuntru, doar să ne minunăm de frumusețea asta. Și da, e Mercedes. O să intrăm înăuntru să vedem bordul cum arată, consola centrală și display-ul din față de la șofer și cel de mijloc, așa nu are despre spații de depozitare și o să nici mișcăm un pic cu ea. Aici am revenit puțin la exterior și vreau să vă spun așa că la Mercedesul ăsta nu ai voie să deschizi capota, deci n-ai voie să deschizi capota. Acum, din vari motive, bănuiesc că e vorba de patente, ce e acolo înăuntru, sau din motive de siguranță, pur și simplu. Și pentru asta, normal că având un parbriz și având ștergătoare la parbriz, da, trebuie să completezi tot timpul cu lichid de spălare, cu apă sau cu ce bași tu acolo, da? Nu cred că bagi apă la Mercedes. Și atunci, neavând voie să deschizi capota, unde în mod normal se găsește rezervorul pentru lichidul la ștergătoarea de parbriz și bușonul pe unde îi completezi, au pus aici, da? Și pur și simplu, nu știu cum se deschide, uite așa, și aici pur și simplu îți bagi lichidul și la revedere. Atât de inginioși au făcut. Acum, la portul de încărcare, nu știu să vă spun exact ce port e, dar bineînțeles că e ceva rapid. O să mă documentez și o să apară pe ecran trecut, dar poate ne ajută. Uite, avem aici 100
între 100 de volți și 250 de volți. Avem și de 440 de volți și de 400 de volți. Deci tot ce e mai rapid pe lumea asta în materie de încărcare. Mercedes alt. Da, asta e. Aici, acum nu se vede, dar e și aici e iluminat ca să vezi unde se face încărcătorul. Da. Bun, acum o să ne întoarcem la interior și o să îi dăm o tură cu EQE-ul. Da, deci am urcat înăuntru, acum trebuie să caut poziția mea la volan. Aici avem efectiv un scaun ca și manetă cu care ne reglăm scaunul, în forma unui scaun. Aici e suportul de la picioare. Aici avem șezutul efectiv, merge în jos sau merge în sus, sunt foarte puțin trebuie să le miști și răspund. Aici spătarul, da? Și aici pur și simplu tetiera de sus. Mi-am găsit repede poziția. Consola asta centrală, care din câte am înțeles e de 12,8 inch și asta de la șofer e de 12,3. Da? Pare cumva anormal, da? Dar așa e, pentru că asta e mult mai lungă și asta e pătrățoasă și de acolo vine și aproape la fel mărimea. În rest, da, spații de depozitare, ce să spun. Uite, aici se dă cup holderul, avem și portul USB, aici USB-C, tot felul de tichițe, doar e Mercedes. Închidem. Aici sus au incorporat gurile de ventilație. Nici nu-ți dai seama că sunt guri de ventilație de aici, dar sunt guri de ventilație, da? Și aici ai iluminarea ambientală. Și din câte am înțeles eu, au legătură cu senzori și cu camerele de afară. Când ești prea aproape, am înțeles că aici pe colț se aprinde, se schimbă lumina roșie, ca și cum te-ar atenționa că vezi, Doamne, ești prea aproape sau nu știu ce e acolo. Aici iară tot felul de senzori, o grămadă de lucruri care, sincer să fiu, nu mă așteptam să ajung astăzi să pun mâna pe ea, nici nu sunt nu știu cât de pregătit. Pur și simplu bucurați-vă de peisaj, uitați-vă așa în mare, să vedeți cam cum arată și materialele, deci pur și simplu, acum nu știu dacă e plastic sau e chiar lemn, dar pur și simplu se simt striațiile ce vedem, da? Și combinația asta de Alcantara, cred că aici sus, da, cu imitația asta de lemn aici sus, după aia vine iar Alcantara și cu negru ăsta lucios aici, black glossy, e super. Și aici piele normală, pe scaune, normal că e Alcantara. Te îngropi pur și simplu în scaune. Am fost mai devreme pe locul pasagerului și am simțit cum se reglează pur și simplu centura, ți-o pui centura și e adaptivă, se reglează singură după corpul tău. Să nu te strângă nici prea tare și să aibă o presiune optimală. Bun, acum, de exemplu, aici jos avem un spațiu de depozitare în care intră un MacBook Pro de 14 inch, intră aici. Păi mai, e fantastic. Deci nu se poate așa ceva. Bun, comenzile de pe volan nu sunt familiarizat cu ele, dar din ce văd eu, aici ai comandă vocală cu volum și cu preluare și închiderea apeluri. Aici avem tempomatul și limitarea de viteză cu plus minus și reset și anularea tempomatului. Pe ușă aici reglarea oglinzilor electrică și geamuri electrice față-spate cu blocare, bineînțeles. Dar despre ce vorbim aici? Sunt detalii, de exemplu, uite aici este aluminiu, deci aici nu e plastic. Asta e aluminiu. Asta e, cred că plastic, dar nu știu dacă nu e aluminiu. De aici pe ușă e 100% aluminiu, că se simte la mână, deci e metal.
Da? De aia e Mercedes. Bun, bordul ăsta e de avion, eu nu știu ce e aici. Eu zic să facem o tură cu ea, să ne mișcăm puțin. Deci am venit la interior și înainte să plec după loc vreau să mai arăt ceva. După ce îți reglezi scaunul, reglezi volanul, are un buton care îl ți apăși și altul se reglează electronic. Revenim la controla centrală. De exemplu, ai pentru toate setările astea, reglare scaun, reglare volan, lumina ambientală care ți-o place ție, ai niște moduri pe care ți le poți băga în memoria computerului și pentru a ajunge mai repede la setările pe care tu le dorești, ai aici un sensor de amprentă pe care ca și la un telefon îl setezi și așa mai departe. Aici avem, de exemplu, la dinamic, unde scrie dinamic, aici avem modul de condus, nu știu, sport, confort și ce mai are. Și ce vreau neapărat să vă arăt, da? E o mașină electrică, normal că nu se aude nimic, dar, deci, cum am spus, mașina asta electrică, normal că nu se aude, dacă n-are motor, n-are ce să audă, în afară de zgomotul de la trenul de rulare. Dar, dacă vrei să te simți puternic, mergem aici la Home, la Einstellung și aici avem Sound Experience. Da? Și de aici putem să-i setăm dinăuntru sau din afară. Acum e activată și din afară și aici avem ceva că vezi dezactivez și avem câteva moduri, da? Silver, Waves, Vivid, Flux, da? Și atunci o să vedeți în momentul în care eu calc pedala de accelerație ce sunete scoate mașina asta, cu toate că mașina electrică. Dar bun, hai să nu o mai lungim și pur și simplu să dăm o tură cu ea. Deci ce mi-a plăcut, am văzut în scurta plimbare care am făcut înainte cu ea, de exemplu, când vrei să activezi sistemul de navigație, vrei să mergi undeva, ai comandă vocală, doar îi spui la tante asta unde vrei să mergi, ea îți dă mai multe rute, îi spui la fel, dăm ruta 1, ți-o configurează și ai realitate augmentată. Nu că ai hartă 3D, ai realitate augmentată, deci tu vezi strada normal pe care mergi și doar îți apar niște săgeți care îți indică direcțiile în care tu trebuie să mergi. Bun, dar eu zic hai să îi dăm drumul, să mergem cu ea. Deci ca să plec cu ea după loc, mai dau volanul un pic mai jos, tot e prea jos acum, trebuie să calc frâna de picior, am pornit-o, electrică, da? Și aici avem pur și simplu schimbătorul de viteze, care în jos, deci acum pe mijloc e neutral și parcare, în sus e marșalierul, mers în spate și în jos, acum ea, dacă îmi iau piciorul după frână, ea pleacă, normal că n-am voie să urc centura. Sunt tare excitat să văd ce experiență o să am. Și iau piciorul după frână și-a plecat singură, da? Încă n-am pus piciorul pe accelerație. Acum accelerez ușor. Nu se aude nimic. S-au închis ușile, centralizat. Unde să luăm? Acolo pe aici în față. Finuț, acum nu îi dau talpă, dacă îmi permiteți. Mergem ușor cu ea. Nu vorbesc de antifonare și de confortul de condus, că doar e de la sine înțeles, e Mercedes, nu e altă mașină. Nu e Dacia mea Jogger. Da. Stă foarte bine pe drum, bineînțeles. Pot să vă spun că e pentru mine o experiență extrem de plăcută. Uite cât de bine arată consola asta centrală aici. Se văd frânele cum se comportă, da, foarte bine răspund și repede. Și aici o să virăm la stânga. Bănuiesc că are tot felul de senzori, cum ar fi și
frânare de urgență în cazul în care dormi pe tine și nu pui frână când trebuie, mă gândesc că știe ea să frâneze. Da? Avion. Pur și simplu. Deci e ceva ce cred că aș putea să mă plimb toată ziua cu ea. Fără să mă satur. Și încă nu am apăsat pedala accelerației să văd ce poate. Mergem legal cu 50 la oră. Toate cred că aici avem 70. Da, bine, sunt un girator imediat și care nu o să mă complic. Nu o să ies cu ea pe autostradă pentru că nu am timpul necesar acum și nu vreau să fac un drive test sau ceva, dar pur și simplu o prezentare generală, în primul rând să mă bucur eu de experiența asta și să vă arăt puțin și vouă. Mai mult, din păcate, nu pot să fac deocamdată. Dar merită și atâta. Da, o să apară scris, bineînțeles, pe ecran ce anume a făcut posibil ca eu să pot să conduc mașina asta, da? Și acest video va fi sponsorizat de firma care va apărea pe ecran. Și bineînțeles că nu pot să fiu decât mulțumitor pentru asta. Mi se spune să schimb modul de condus și acum am schimbat ceva, nu știu ce am aici. Sport. Numai că nu-mi permite distanța acum pe sport, dar oricum e modul sport, deci se comportă ca o mașină sport. Numai puțin am apăsat pedala de accelerație și deja răspunsul a fost bombă. Deci numai puțin arăți vârful bocalului în modul sport. Frâne, regenerare puternică la frânare. Merge până la 100% regenerare. Aici ceea ce înseamnă că se încarcă bateria repede. Da, nu cred că am specificat cât de departe mergi cu o încărcătură full la baterie. Producătorul scrie că și undeva la 650 de kilometri și ce-i important, în jumătate de oră se încarcă de la 20 până la 80%, deci ce vrei mai mult de atâta. Și acum auziți sunetul care îl scoate. Da? O mașină electrică, să sune halul ăsta. Bun, hai că am sărit calul cu viteza. O să pot frâna. Deci modul sport, hai să mai vedem ce mai avem aici. Îmi ține singură direcția, am depășit acum puțin linia repede, am simțit cum o tras înapoi. Da, nu am cum să conduc și să arăt individual. Nu știu ce este individual. Avem modul Eco. Pe Eco mi-o tăiat din putere, deja pur și simplu încetinește, trebuie să calc mai tare pedala. Nu-mi place modul Eco. Confort, la confort, nu știu, probabil că se stabilizează și suspensia cumva, habar nu am exact, dar ce-mi place, sport, rămâne pe sport și o mai călcăm o dată. Auziți, oameni, auziți o mașină electrică, cum se sune halul ăsta o mașină electrică? Deci e ingenioasă chestia asta cu sunetul ăsta de motor la o mașină electrică. În curbă nu frânez, vreau să văd cum stă. Da, deci n-ai senzația că, vezi, Doamne, nu stă pe drum sau ăsta, poți să iei curbele la viteze mari. E fantastică mașina. Și dacă ai nevoie să frânezi, pur și simplu frânează, răspunde foarte bine. Atunci când ai nevoie, instant frânează. Da, e o plăcere să conduci o mașină cu genul ăsta. Ce să zic? M-aș băga în depășire, dar nu vreau să... Vreau să pur și simplu să mă bucur de experiența asta și să nu exagerez.
Probabil că vom mai avea ocazie și altă dată. Deocamdată e ok, lunge, sunt foarte încântat și mulțumitor pentru experiența asta. Și mă bucur că am ocazia să vă arăt și vouă cum arată așa. E că e 350 plus. Este, da, vorba aia, Mercedes e Mercedes, mașinile sunt mașini. Trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Acum, de condus nu am condus o Tesla, de exemplu, dar am urcat în mai multe modele de Tesla. Măi, fraților, nu... Și aia e o mașină excelentă, dar asta e altceva, înțelegi? E altceva, pur și simplu. Pe lângă că ai toată tehnologia posibilă din lume, e băgată aici, mai ai și luxul dus la extrem și tot ce vrei găsești aici. Deci, vorbești, domnule, cum merge mașina asta. Într-un fel îmi pare rău că nu m-am și pe autostradă cu ea să o piși cu puțin, da? E bine așa și rămân la experiența asta scurtă. E o mașină grea, e o mașină care cântărește 2320 și ceva de kilograme. Se simte asta pe drum, dar normal că și suspensia e reglată în așa fel încât să nu ai nicio secundă senzația că pierzi controlul sau ceva de genul. Clar că și siguranța primează. Dar n-am ce să comentez. Și zgomotul ăsta e fantastic. Și nici nu ai timp să te uiți la topometru la ce viteză ai ajuns. Pur și simplu ai călcat-o puțin, cel puțin în modul sport, și s-a dus instant. Deci ai sărit de la, nu știu, de la 80 sau 90 la 130 și 140 fără să-ți dai seama, trebuie să fii un pic atent. Da. Acum, nu știu ce să zic, e o mașină electrică, una dintre cele mai bune după piață, trebuie spus lucrul ăsta, tot confortul după lume aici, mai mult, nu că mai mult nu-ți poți dori, deci ai de 10 ori mai mult decât ceea ce ai nevoie sau ți-ai putea dori de la o mașină, da? Plus că ai și distanța de 650-600 de km pe care poți să o parcurgi cu ea. Acum probabil că iarna sau dacă nu ești atent sau nu, pur și simplu nu te interesează de consum și conduci sportiv și așa mai departe, probabil că mai mult de 400 de km nu ajungi cu ea, dar eu cred că nici nu ai nevoie mai mult de atât. Da. Îmi cer mii de scuze dacă nu a fost atât de profesional pe cum mi-aș fi dorit. Am fost și eu prea încântat și prea excitat de experiența asta. Nu a fost pregătit, a fost ceva spontan, dar chiar și așa, încă o dată nu pot decât să fiu mulțumitor și să îi spun mersi celui care a făcut posibil lucrul ăsta și care sponsorizează videoul de astăzi. Oameni buni, vă mulțumesc încă o dată pentru timpul acordat, vă mulțumesc că mă urmăriți. Haideți, vă rog, cu un subscribe, cu un like, cu impresiile voastre personale, atât și criticile pe care le aveți de adus, nicio problemă, le iau cu cea mai mare plăcere, creative sau destructive sau pozitive, negative. Hai să nu mai lungim. Oameni buni, mulțumesc că sunteți cu mine. Până data viitoare, toate cele bune, salutare!